Ziua bună! Da! Nimeni, eu știu de Mihai! Ну, Максим плачет. Я готов. Короче. Жасмина, короче. Ой, да, Olga. Salut! Salut! Eu sunt cu actele în mână. Salut, Mihai! Și am început filmările de pe mult. Da! Am început filmările. Și Nico, salut! Eu tot pot ca fetele. Nu chiar așa, noi mai... Fix în fix. Deci fix în fix, nu nicio diferență. Meci! Cum e dispoziția voastră? Superbă! Eu, într-un fel, am dus în mașină să iau telefonul meu mic, că l-a uitat acolo, mă întorc, dar aici trebuie să așa de mult. Eu când m-am dus erau, nu știu, vreo 5 doar. Ia uitați cât de mulți sunt. De ce? Răzvan? Răzvan! Măi de Răzvanel! Măi de Răzvanel! Oi, nu-l dați jos! L-am furat că Răzvan! Vino mai încoace, nu te legă spilul, vino mai încoace, nu... Te duci ghisuie acolo. E, dar nu e așa. Da? Hei, salut! Salut! Ia să văd unde Salutare tuturor! Salut! Să vă distrați! Bine? Abonați-vă la canalul Jasmina Show, like, subscribe și comentarii cu tabără. Da, ura! Am gumă. Da, eu n-am. Adică am în geantă, dar nu vreau. Noi ne-am pornit în sfârșit. Doar când am reușit să filmez, dacă ne-am pornit, noi toți așa, ura! Vreți să vă arăt, eu sunt asistat de album, așa că puteți scrie în comentarii dacă vă place cum arăt astăzi. Și am așa brățară, asta e așa brățară și Taise și Nicoleta. Acolo e Taise care stă în căști, aici fetele stau cu telefoane. Dar Mihai ce face? Dar care eu să-l prezint pe Mihai? Mihai? Mihai aici, care joacă piano. Hai și dăm jos ceva. Da. Cam așa mergem, asta trebuie să mergem cât pe o oră, jumătate sau două chiar, până la tabără, fiindcă tabăra este în afara orașului. Așa că vom merge și apoi să vă arăt. Eu cred că să fie foarte, foarte vesel și foarte interesant. Să vă arăt și eu am aici. Facem unboxing. Am snack-uri. Oh my god, snack-uri. Trebuie să fac unboxing pentru tine. Deci avem vafe, avem biscolata, avem choco pie, avem croco crackers cu sare, avem covrigei, foarte multe de asta. Avem Oreo, asta nie. Avem și sucuri. O, suc aveți. Короче, aici sunt foarte multe. Și ce Nicoleta face live. Live facem? Ce salutare, noi facem vlog. Ei, noi facem vlog aici. Asta e vlog. Ziceți tot salutare. Da, dar pe mine nu. Salutare! Facem live din autobuzul de la tabără. Vreau să vă dai aici doi îndrăgostiți. Răzvan cu Taisia. Editor. Băi, e datoră mie și vreau să veți fac acolo cu machiaj pe față. Am ajuns! Hai toți ieșiți! Bă, am ajuns la tabără! Eșchere! Hai! Mihai! Suntem 60 de copii aici. Valizele, haidem repede. Da, ia! Îți place făcând? Da. Eșchere! Scrieți în comentarii. Eșchere! Și aici noi ne dați biscuit, bomboane și apă. Iată. Și era așa stickere cu numele noastre. Și foarte fain, așa ne-am întâlnit. Și iată cam așa arată tabăra. Și eu sper că aici este teren de basket, că eu vreodată
că mi-am luat mingea mea. Zice că nișor drăguț este. Și aici sunt tare mulți olandezi și noi cu ei trebuie să vorbim în engleză și foarte fain. Ei cum dau acolo toți așa badge-uri și e foarte fain, fiindcă așa poți să te cunoști. Și încă pe sticle scriu numele. Bună ziua, sunt eu Taisia și astăzi vom face interviul la olandezi. Haideți la prima. Hai. Hello. I'm sorry. What's your name? My name is Jaap. Jaap. Oh my Yeah, god. listen, and if I translate it in English, with my surname, Jaap de Mooi, a Jack the Beautiful. Wow, that's very interesting, you know. Yeah? How old are you? What do you think? 81? 86. 86. I was very, era foarte aproape, very close. Sutka. Sutka. Oh, oho. Șutcă! In Romanian it's 86. Ambitiate. 86. Of 87. this chat. Pe acolo, tot pe acolo. What's the thing you like most about Moldova? Moldova, the landscape. Super. When we drove yesterday here. The mountains. The mountains, yeah. Absolutely. Marvelous. Marvelous. Aici sunt așa căsuțe, triunghiuri și noi suntem aici și acum o să ne pun în case. A scos chitara, ia priviți! Scrieți în comentarii cât ai să cânt frumos. Iată, aici noi să dormim. Salut, Taia! Salut! Iată, aici stări Melisa, aici eu, aici Nicoleta și cam așa. Și noi ne-am mutat în altă casă, fiindcă aceea trebuie să fie cu totul la alte fete. Și vă arăt un mic room tour. Iată așa. Și deci. Intrăm. Și aici sunt multe paturi. Aici dorm eu cu Melisa. Acolo toate fetele, toți se zice salut. Salut! Salut. Eu dorm cu Nicoleta. Dar știți și că vedeți fiecare cu wow. Eu așa și vă n-am. Azi dorm cu Nicoleta. Și încă fiindcă iată, Teo ți-a luat locul. Da. Ai, Teo, ai. Imaginați-vă, voi sunteți la tabără. Educator. Intrați așa în cameră, trebuie să treziți fetele. De acolo fetele e ca așa stau. Perfect! Reacția voastră, cum? Scrieți în comentarii. A mea ar fi așa. Crocsuri, ca să fie mai comod. Dar și toți acolo s-o strâns, nu știu cum. Zi, combinație normală, ciorap cu crocsuri. Вообще. La noi la tabără, cei care au fost la Emagode la tabără, pe acolo domnul... Așa soarele bate. Da? Da, Acolo domn... Stați, cum îl cheamă? Scuze dacă te uiți video clipul ăsta, scuze, eu am uitat cum te cheamă. Egor. Короче, lui вообще nu-i plăceau tapșile cu ciorapi, așa că uite-te, Egor, uite-te. Ciorapi cu crocși, вообще. Da. Eu am... Papuci Hello Kitty! Băieți ne-a dat o colă. Din băieț anume Victor. Da. El are 2 sticle și eu zic în fel, dă-mi o leacă din cola. Și el tipă se uită, care el a băut și care nu și tipă dă mie această sticlă. La mine, băi. I-am dat din una și... Haideți să facem o prezentare. Deci, asta e Tasia. Nicoleta, Sofia, Melisa, Valentina, Nicoleta număr 2, Delia, Asta e mine. так, Junior. так, Amelia, pe tine cum? Nastea, pe tine Jenica, Adelina și pe tine? Alexandra. Da. Uai! Ce? Aveți lampe. Unde Coca-Cola mea? Plusul la căsuța noastră, în primul rând ea e fix lângă intrare, a doua la rând, noi avem un foietaj. Să ne străinem și să facem ceva. Și atunci e casa noastră. Și acolo sunt vecinile noastre și acolo tot. Et acolo, et acolo sunt băieți. Adică Victor, Răzvan, Mihai și așa mai departe. Cât noi suntem aici. Suntem Dora Explorer. Aici, da, noi suntem toți din camera noastră și vrem să vedem ce mai este pe aici, prin tabără. Et acolo, foarte departe, casele noastre, aici sunt tare multe căsi. Și acolo gata se termină, acolo e gardul. Dar eu priviți, nu știu de ce, o casă este cu fân. Da, găsim acolo. Cât sunt hai să salvăm. Deci aici
e fân, nu știu de ce, dar aici, în fel, nimeni nu se mută, adică numai casele de acolo, acolo nu mai sunt, dar aici, cred că sunt acelea vechi. Am găsit acolo. Cineva a strigat acolo. Am ajuns și 2 contra 1. Adică deamul este. 1 versus 1. Avem acolo pe Vladisimo, care dă la Kexic. Nu, dar Vicky Show e. Eu sunt paparazzi. Oh my god, Jasmina. Oh my god, e și Jasmina și Vicky Show. Oh my god. Oh my god. Avem și pe Mișa. Eu sunt paparazzi. Eu sunt paparazzi. Uite, nu scot. Eu sunt paparazzi. Vicky Show что-то face. Chiar dacă nu pot nică. Oh my god, ce stras. Cum să uită Vicky Show la Kexic. Eu am paparazzi la paparazzi, uei. Pe mine mă filmează paparazzi și eu sunt paparazzi. Oh my god. Mișa, привет. Bună seara. Cum viața? Cum la tabără? Tare, ne dor de baie de acasă. Da. Și a băile s-o leacă mai strașnice. Da. Dar îmi place, în rest, nu-mi place. Adică n-avem unde încărca telefonul, doar afară. Cred că nu se vede că eu filmează așa. Ne, eu mă uit prost la tine în ochi. Da. Cum la voi camera? La noi miroasă tare vechi. Știu cum miroasă în muzeu. E că așa miroasă camera noastră. Miroasă în muzeu. Вообще. Merg să speli mâinile, fiindcă după aceea mergem la mâncare. Iuhu! Noi mă aștept toată ziua acest moment. Aici sunt multe lavoare, aici trebuie să spălăm mâinile. Uite, acest Victor a luat așa apă și a turnat-o de pe mine. Uite aici, nu știu dacă se vede că e ud, dar la mine e tare ud. Eu văd că mă ia Jasmina mă dat. Și eu am luat multă apă și am turnat la el, că ta aici pe păr. Și, o, să fac editor. Editor, că mă atest păr toată lumea cu editor. Da, interesant ce noi vom mânca. Victor, ce te uiți? Короче, toată lumea editor, aici că am pus păr, mâna pe capul. Editor. Stați jealous. Ce? Roșii! Numai nu roșii! Cine au dat? Asta e roșii! Ei, nu, asta vouă. Știți cine vrea zeamă? Păi să ridice mâna sus și au dat așa farfurii pentru zeamă. Și acum să vedem ce o să fie pentru deja mâncare principală. Mâncare de casă. Și aici am caută spărjoare pentru toți. Eu am supă, am bărjoară la pâine și aștept acolo este încă ceva, nu știu. Îmi pare că asta e pâine, dar nu știu, acum să văd ce e. Asta e cotleta, adică Nicoleta cotleta. Asta e Nicoleta adevărată și asta e cotleta sau? Tu mănânci pe Nicoleta? Tu ce? E bună. Mi-au adus încă este așa cașă, doar că nu știu de ce nimeni nu o mănâncă. Ai! Vreți? Așa e care arată ca o vrăjitoare, care... Vrei tu? Tipa aceea care era de la... nu Karin, tipa e dat mărul acela. Vreți? M-am schimbat în așa top, să zicem așa, fiindcă mi-era tare cald și încă eram udă din cauza că Victor m-a udat, așa că eu m-am schimbat. Astăzi e prima zi și noi doar am venit și au zis că de prima zi noi suntem relaxate, adică putem face ce vrem, să ne jucăm, ce facem, dar deja de mâine, din a doua zi, o să avem echipe, jocuri, diferite activități. Mergem la teatru, la capelă, într-un fel. Au zis că la ora 3 să fim și acum e aproape ora 3. Poate să ne împartem în echipe, nu știu. Poate mi-a dat așa un suc de multifruct. Mulțumesc! Va trebui să alergăm And to hit each other. și ne lovim unii pe alții. It's not like boxer. Nu ca la box.
But in a friendly way. Dar într-un mod prietenos. Învață prințele. Fiecare echipă va avea o prințesă. Una verde And a princess in the red one. și o prințesă la roșu. Iată, ei verde. And the goal is Scotul este to look for the prince or princess ca fiecare echipă să găsească prințesa and to hit the prince or din princess. cealaltă echipă și să o atingă, să o lovească. If that happens, Dacă se întâmplă asta, your team will win the game. echipa voastră va câștiga jocul. Tu ești roșu? Da. Eu sunt roșu. Da. Mie mi-a căzut numărul 10 și asta e șarpe. Asta e cea mai puternică carte. Eu am 6. Noi avem cartonașe așa și ele au un număr de la 1 până la 10 și animal. Asta e cel mai mare. Și noi trebuie să atingem din echipa aia cealaltă și să arătăm cartonașele. Dacă noi cifra e mai mare, înseamnă noi câștigăm. Dacă mai mică, noi pierdem și noi trebuie să-i dăm cartonașul și să ne întoarcem să luăm altul. Acesta 10 e cea mai mare, dar este doar o carte care poate să o câștige. Asta e Ariciu, care e numărul 3. Da, e mai mic, dar ea poate să câștige șarpele, dar celălalt ea câștigă. Eu am 10 spuți. Eu să-i bat pe mulți, eu să bat pe... Ia! Uite ce telefoane am, sunt bogat! Acum și începem! Asta e echipa noastră! Ia! Eu m-am așteptat pe scaun ca să nu înțeleagă nimeni nimic. Eu am acest cartonaș cu numărul 1. Ce? E. Noi am câștigat o dată și 2 ori ei. Și dacă noi câștigăm acum, păi să fie egalitate. Dacă nu, noi pierdem, iar ei câștigă. Și 2 la 2. Acum vedem, poate să facem o rundă ca să vedem cine câștigă totuși. Dar noi am câștigat. Iată Marius cu mine, adică prima dată am găsit noi amândouă un cartuleț care era boss și apoi... Da. Și Victor ne servește cu... Asta e a meu, eu am adus cârve și el a adus asta. Și noi acum am făcut așa un mini snack. Deci noi acum mâncăm covrici și pesmeț. Da. Iar Sofie caută Instagramurile care e scris așa cu markerii, ca să le scriem doar toate spre private sau au prieteni sau nu răspund sau spre puțini sau nu există deja așa conturi. Toți care i-am găsit, atâți au prieteni unul altul, știi? Înseamnă că au fost într-un tur. Da. Vezi ce cracker am aici? El e în formă de inimă. Pentru voi. Asta pentru voi. Noi am luat geantul lui Răzvan și vom face unboxing să vedem ce e acolo. Короче, hai să deodată 200 de lei ăștia să Dă eu așa. Deci, portmoneu, bani, carduri. Nu, mai departe nu spate. Deci, ce mai are? Are un telefon cu abonament până la... asta e ultima zi. Are căști. Un leu. Și bănuți din alte țări. Din 2 lei și puțin. Și așa tot. Asta căști. Te așa la telefonul Răzvan? Da, așa tot. Stai acolo tot plin de lucruri lui Răzvan. Așa, Răzvan вообще n-are niciun preț. Dar Răzvan stai acolo. Ok, să întoarcem, asta e doar pentru video. Și noi mergem, adică ieșim din tabără pentru că mergem la magazin să cumpărăm diferite snack-uri. Și după ce ne întoarcem, noi am ajuns la magazin și am venit să cumpărăm. Acolo erau mulți fete care au făcut o listă mare cu ce vreau și fățică, fiindcă e literă, pe el trebuie să cumpere. I-au dat bani, i-a primit asta banii care au dat și acolo sunt listele. Și noi trebuie să cumpărăm. Ce coș mare cu snack-uri și acolo este un pic. Și asta lui, nu știu, vreo 10 copii, cred că sau poate chiar mai mult. Și fiecare a cerut minim vreo 3 lucruri. Să zice câte snack-uri sunt. Și asta pentru copii de la tabără. Deci închidea. Gata, stare mulți. Ne ducem înapoi în tabără. Și sper că să reușim la mâncare. Și am venit să mâncăm, fiindcă deja e ora 7 și ne-am zis că va fi la ora 7 mâncare, iar la ora 8 vor fi snack-uri și eu am văzut că sunt de suc și bățoare sărate. Da! Ți-i faine? Nu prea. You are hungry? Nu. You? Paste cu carne și încă compot. Și puteți să vă întrebați de ce noi facem cu lămpile, fiindcă nu este lumină. Nu știu de ce, dar nu este lumină.
Nu arde. Cred că nu știu, ceva s-a întâmplat și nu mai este. La cei care tot mănâncă. Poftă mare. Am îmbrăcat acest pulover, pentru că afară s-a făcut o leacă mai răcoare. Și acum ne-au chemat în capela noastră. Și au zis că acolo este ceva. Puteți să scrieți în comentarii de câte ori m-am schimbat în prima zi. Fiindcă eu m-am schimbat din diferite motive. De exemplu, acum fiindcă e mai răcoare, odată fiindcă nu mi-era comod, a doua ori fiindcă m-a udat Victor. Deci, scrieți în comentarii câte ori. Toți s-au urcat. You can always go to Jesus and he will listen to you and help you with Poți să mergi oricând la Isus, să vorbești cu El, prin rugăciune și El te va ajuta. Acum zic cine o să fie lideri și cu cine o să fie în echipă. Eu tot aici, da? Și sperăm că să fim într-o echipă. Acolo ei sunt și vreau și eu! Răzvan! Cine e Răzvan? Acum a rămas eu tot vreau! Cine-i Denis? Tot vreau! Și ultimul și cel mai bravo, eu simt, este Laurențiu! S-a terminat într-un fel, acum noi putem face ce vrem și de grabă să ne ducem la culcare, dar cu părere de rău, pe Mihai, Taisia, Nicoleta și Răzvan l-au pus într-o echipă, pe Victor l-a pus în altă echipă și pe mine tot în altă echipă. De eu tare vreau cu toți în echipă, adică să fim toată gașca, dar deja ce să facem? Nu știu, dar eu cred că cel mai important că noi să ne distrăm. O s-au pornit ghirlandă și așa frumos. Și da, acum toți cam sunt camere sau pe afară. Dar degrabă toți se duc în duș și la culcare. Așa că cred că degrabă o să termin acest vlog. Așa că voi nu uitați să dați like dacă v-a plăcut și dacă vreți a doua parte, adică a doua zi. Și vă filmez, cred că deja când o să ne culcăm.